În ultima vreme, să știi, ceea ce am observat este că miresele își doresc ceva altfel, își doresc să fie diferite, pentru că au fost, cum spuneai și tu, au fost la alte evenimente, nunți și așa mai departe, au văzut și pe internet, că acum internetul este plin cu fotografii, dar își doresc să fie speciale, pentru că și-au dat seama că este unica lor zi, sau neapărat unica, dar pentru ele, în momentul respectiv, este cea mai importantă zi și atunci își doresc să fie diferite, își doresc să fie ele însele. Însă probabil nu știu exact care e direcția și atunci intervine artistul care îi prezintă imaginea. Așa este, așa este. Ce putem noi să facem este de fapt să catalizăm oarecum personalitatea miresei, detalii din rochie, detalii din cercei, detalii din machiaj, ca totul să fie un concept unitar. De fapt despre asta este vorba, despre armonie. Ce putem noi face în momentul în care facem designul floral, de la buchet până la aranjamentele de masă, până la aranjamentele de la altar și așa mai departe, tot ce înseamnă conceptul de design floral, este de fapt să transmitem emoția pe care mireasa și mirele vor să o transmită în ziua respectivă. De fapt, noi floriști asta facem, ne jucăm cu emoțiile oamenilor și ne dăm tot interesul să transmitem emoțiile prin designul floral. Hai să începem de la personajul de maximă importanță la fiecare nuntă, mireasa, buchetul, și știu că mai nou e la modă coronița să fie din flori și anumite accesorii ale miresei să fie din flori. Aș vrea să-mi spui tu mai multe, pentru că ești specialist. Așa este, într-adevăr, dacă noi floriștii am dat-o greș cu buchetul, s-a dus toată nunta. Deci, într-adevăr, piesa principală din tot ceea ce înseamnă conceptul design floral pentru o nuntă este buchetul. Și, cum spuneai și foarte bine ai observat, în ultima perioadă sunt foarte la modă partea de accesorii florale, de la coronițe, cercei, brățări pentru domnișoara de onoare, nu doar pentru mireasă, până la pălării sau gentuțe sau chestii foarte extravagante, dar depinde de personalitatea miresei, bineînțeles. Sunt mirese care doresc să fie cât mai excentrice în ziua anunții și să arate cât mai mult din personalitatea lor. De obicei sunt mirese excentrice, cele care sunt introvertite nu își doresc atât de mult să epateze. Dar este foarte important, cum spuneam, ce anume facem noi ca și floriști, pentru că noi ar trebui să fim în papucii de expert și să știm exact ce se potrivește cel mai bine pentru o mireasă. Pentru că dacă facem copy-paste și doar luăm anumite fotografii de pe internet sau de obicei mireasa, că nu știe, vine cu o poză și îți spune vreau așa ceva. Așa. Exact. Ei, dacă nu îi se potrivește, tu ca și expert trebuie să-i spui exact ce îi se potrivește. Avem câteva imagini în momentul acesta cu o pălărie, era tocmai a trecut și știu că are o poveste pălăria aceea, a fost creată de tine, cu flori. Așa este, a fost creată de la zero, deci nu este o pălărie peste care am pus noi florile și așa, deci este creată de la structură până la partea de decor floral. Asta am făcut. De ce? De unde a venit ideea de pălărie? În momentul în care, pentru că noi cu mireasa avem mai multe întâlniri, la una dintre întâlniri mireasa a venit cu o pălărie și în limba franceză există o expresie tête de chapeau, adică ți se potrivește cu pălăria și ea vrea un accesoriu pentru cununia civilă și am spus haideți să facem o pălărie totuși, pentru că stă foarte bine, îi se potrivea la conturul feței pălăria respectivă și a fost extraordinar de încântată. Ei, am mers efectiv de la a lua măsura calotei până la a face nenumărate probe, ca și la o rochie de mireasă sau ca și la orice fel de accesoriu până la urmă. Dar a ieșit extraordinar. Deci, pentru că a fost cununia civilă, după partea de cununie, să spun așa, au avut un pool party. Ei, la pool party, mireasa nu și-a dat pălăria jos. A fost în costum de baie și a rămas până seara cu pălăria. Chiar am întrebat-o la final, totuși nu te-a deranjat gâtul? Pentru că totuși a fost o pălărie destul de mare, suntuoasă. Exact. Și am zis că nu te-a deranjat totuși ceafa la final și a zis că nu. Am fost extraordinar, m-am simțit extraordinar și toată lumea a venit să pună mâna pe pălărie adevărată din ce este, pentru că nu a fost o pălărie normală. A fost o pălărie din structură de sârmă, peste care am adăugat hârtie de orez, peste care am adăugat niște frunze speciale, apoi au fost câteva straturi de ceară. Lumea m-a întrebat, a fost 29 de grade, cum a rezistat totuși o pălărie de ceară. A fost o parafină specială care rezistă la temperaturi mai înalte și n-a avut nicio problemă.